Greșești când îți tai unghiile, dar hai să vezi cum se face corect. Ia uite ce unghiuț ai tu. Da, ce unghi n-am. Da, exact. Exact, da. Deci așa va trebui să arate peste câteva luni. 3 luni. 4. Da? Okay. Pentru că tu stai, nu mai tăia. Nu mai tai. tăia. Deci stai, uite, vezi cum arată cleștele meu? Da. Cu lamă dreaptă. Cu ce stai unghiile? Unghiera cu ce? Greșit. Are lamă dreaptă? Nu, e Nu, rotundă. grav. Bun. Pentru că tu când tai, ea taie după formă. Uite, vezi? Drept. Aici se taie într-un unghi de 45 de grade. Ce să mai tai, că nu mai am? Și acum o să alergi după un rest de unghie. Tu nu ești grav. Tu trebuie doar să scurți așa și să lași să crească laterala. Vreau ca unghiuța ta să stea pe acest burețel până îți crește laterala. Dacă ți-a fost util acest material, dă follow ca să ajut și pe alții cu sfaturi pentru picioare sănătoase.